portofelul. Da. Uite, s-a răzbinat. Da? Da. Uite bine că ar mâncat? Eu vreau să mă fac brunetă. Auzi, bai de voi, că am vrut să intre. Away we go! Nu, mă facem filmuleț. Wow. În drum spre Diham, în față este Lia, urmat de Florin, Bogdan și Floru. Și Vali. Auzi, mă, ia-l. Și o să țopăi. Ăsta-i Vali. Da, am căzut. Se vede. Hai, Flora, arată-ne ce știi. Se pare că nimic. Nimic acum. Vali, stai să fac o combinație. Hai, te arăt mai mortos? Hai! A prins curaj, bă. Uuuu! N-a fost chiar ce speram, eu s-am murit. De treci codrii de aia, da, mă? Auzi o voce ce te întreabă, tu ești Mircea? Da, împărate. Nu? Ești Mircea? Nu! Moș Crăciun, ți-am zis să nu bei și să conduci. Zic că e mișto Eva aici, vină bă și fă o poză. Vino, da? Uite-te așa. Uite-te. Vină bă și fă o poză aici. Gata, încheiem filmul.